Salutare băieți și fete și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Este luna decembrie, sfârșitul lui 2018 și am crezut că nu mai am absolut nicio surpriză pentru voi. Însă cineva mi-a făcut mie la rândul meu o surpriză ca eu să vă arăt vouă la rândul meu. Eu sunt Dragoș de la Cel.ro și până pregătesc eu cutia de unboxing, iau pe asta. Dar înainte de toate, abonează-te la canalul nostru și activează notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Totuși, pentru că este un unboxing, haideți să vedem și cum se prezintă ambalajul, ce găsim înăuntru și, ei bine, cum se prezintă anul acesta cei de la OnePlus. Ei bine, țin să menționez că acest ambalaj este foarte calitativ și aș putea să-l compar cu cel de la iPhone. De ce? Pentru că este o cutie solidă. Haideți să dăm capacul la o parte, să vedem ce găsim înăuntru. Bineînțeles, găsim telefonul și la prima vedere vedem acest breton tip teardrop, sau mai bine spus lacrimă. Telefonul arată foarte bine și îmi place foarte mult că este prins într-o bucată de plastic, ceea ce nu-l face să cadă absolut deloc. Haideți să-l dăm la o parte de aici. La prima vedere telefonul arată foarte bine, este negru, bineînțeles sticlă pe față, sticlă pe spate și vine cu o folie preaplicată. Bravo OnePlus, îmi place acest lucru, chiar dacă nu este o folie de sticlă, este o folie de plastic, dar măcar are protecție. Revenim asupra lui mai târziu. Haideți să vedem ce mai găsim în cutie. Aici este un plic cutie în care găsim o husă de silicon foarte încăpățânată. Totul este prins extraordinar de bine aici înăuntru. Deci această husă este prinsă cu niște bucăți de carton ca să nu se miște în timpul transportului și tot pachetul acesta să stea foarte strâns. Foarte interesant, îmi place acest lucru. Aici mai avem un alt plic, este un plic în plic, mai bine spus, în care găsim alt plic. Ce naiba? Hai să vedem ce avem aici. Cheița pentru simuri, foarte frumos expusă. Un manual de utilizare în chineză, dar este un sticker cu Never Settle, pe care îl poți deslipi și îl poți lipi unde vrei tu. Iar aici mai avem valori SAR. Wow, de când am mai văzut valori SAR scrise undeva pentru un telefon? Unlock the speed. Foarte mult roșu. Îmi place foarte mult prezentarea acestui dispozitiv. Husa aceasta, țin să menționez că este foarte calitativă. Spre deosebire de celelalte huse de la Xiaomi sau Huawei și așa mai departe, are marginile acestea groase, oferă un oarecare grip și ia să-l punem pe telefon să vedem cum arată. Într-adevăr stă foarte bine pe telefon. Spatele este transparent, așa că vei putea să vezi culoarea telefonului. Bine, este un transparent cenușiu. Decupajele sunt foarte precise și per total îmi place foarte mult această husă. Bine, eu sunt entuziasmat de la o husă, dar ar trebui să fiu mai entuziasmat de telefon. Hai să vedem în cutie. Avem un plic cu ceva în limba chineză. Hai să-l dăm la o parte. OnePlus CEO. Iar aici este un colțișor unde scrie Open. Hai să vedem ce scrie înăuntru. Sper să nu scrie în chineză. Mi-aș fi dorit să știu ce scrie aici, dar este semnat de CEO-ul companiei, iar aici este un logo cu Never Settle. În cutie mai găsim un încărcător Dash Charger, care este destul de încăpățânat. Bineînțeles, nu are standardul european pentru priză, însă înăuntru îl găsim un adaptor 5V 4A. Deci ăsta nu este Quick Charge, Fast Charge, este Dash Charge, este ultra rapid. De asemenea avem și cablul specific celor de la OnePlus, cablul roșu cu mufe albe, care este foarte drăguț protejat cu o bucată de cauciuc și foarte frumos prezentat cu aceste bucăți de plastic. Și într-un final mai avem un adaptor de la USB tip C
la jack. Da, modelul acesta nu mai are jack. 6-le avea jack. Sperăm că se va întoarce la anul cu modelul 7, dar nu o să mizez pe acest lucru. Totuși, mufele acestea par foarte calitative, în schimb, acest cablu micuț este foarte fragil, așadar ar fi de preferat să nu te împiedici de căști sau să le smulgi, deoarece este posibil să rupi cablul, dar mufa să nu pățească absolut nimic. Sincer să fiu, îmi place foarte mult ambalajul acestui telefon, îmi place faptul că îți dă senzația că este un telefon premium, ceea ce și este de fapt, îți dă foarte multe accesorii. Cel mai mult îmi place faptul că ai o husă, faptul că telefonul vine ambalat în această bucată de plastic care îl protejează în timpul transportului și nu se mișcă absolut deloc. De asemenea, îmi place și felul în care au ambalat această cheiță, cu o atenție foarte mare la detalii, inclusiv această scrisoare de la CEO-ul companiei pe care nu știu să o citesc. Tot ce lipsește din acest pachet este o pereche decentă de căști, însă nici măcar nu mă deranjează. Practic pot să-mi aleg eu o pereche de căști bună. Haideți să ne uităm puțin și la telefon. Varianta pe care o am eu aici este cea neagră. După cum am menționat și mai devreme, are o folie preaplicată. Pe rama din stânga avem butoanele de volum plus și minus, ceea ce sunt foarte bine prinse aici în carcasă. Nu joacă absolut deloc. Chiar îmi dă senzația că e un telefon din altă clasă, cum ar fi iPhone. La capitolul acesta, în ceea ce privește construcția, mi se pare foarte solid. De asemenea, pe partea dreaptă avem butonul de power și, bineînțeles, switch-ul specific de la OnePlus, care e copiat de la care are 3 poziții și vom vedea ce fac acestea puțin mai târziu. Pe partea din spate avem cele două camere care nu sunt foarte diferite față de modelul trecut, însă vom vorbi despre acestea puțin mai târziu. Avem logo-ul OnePlus și mai avem și blitzul cu 2 LED-uri. Pe partea de jos, sau mai bine spus pe rama inferioară, avem grila difuzorului, grila microfonului principal și, bineînțeles, mufa de alimentare și transfer date USB tip C, iar în partea de sus avem o gaură pentru microfonul secundar, cea care te va ajuta la noise cancelling și, bineînțeles, să înregistrezi sunet stereo atunci când filmezi. Haideți să ne uităm și la acest sertar, ca să vedem. Este un sertar, este făcut din plastic, este foarte flexibil, mare grijă cu el să nu-l rupi, să nu-l pierzi, exact cum am spus și în alte videoclipuri. Ai grijă cum îl pui ca să nu rămâi cu simurile înăuntru. De asemenea, dacă te uiți așa atent, nu știu exact dacă se vede pe cameră, fix aici în zona aceasta sunt și benzile pentru antena GSM, dar și aici în partea de jos. Am să pornesc telefonul, am să-l setez și, bineînțeles, am să-l curăț, deoarece este un magnet de amprente, așadar îți recomand să folosești husa inclusă în pachet sau, de ce nu, să cumperi o alta aftermarket. Spre deosebire de modelul din mai, modelul din noiembrie, sau mai precis OnePlus 6T, are ceva lucruri diferite. Haideți să vorbim puțin despre cele două ecrane. În stânga am 6-le normal, iar în dreapta am 6T. Ambele sunt Optic AMOLED, cel din stânga are 6,28 inch în diagonală, iar cel din dreapta 6,41. Ambele sunt rezoluții foarte mari, și anume 1080 x 2280 în stânga și 1080 x 2340 în dreapta. Cel din stânga are un aspect 19:9, iar cel din dreapta 19,5:9. Ambele au aceeași densitate, și anume 402 ppi, și, bineînțeles, sunt capabile să redea 100% din DCI pe 3 și mai este o chestie. T-ul are Gorilla Glass 6, iar 6-le normal are Gorilla Glass 5. Însă, aceasta nu este tot. Haideți să găsesc un fundal alb. Acum are un teardrop notch, nu mai are un breton normal ca în cazul lui 6. Sincer să fiu, este puțin mai sexy, arată mai bine acest notch, nu mai ocupă atât de mult. De asemenea, grila, care pe 6 era între cameră și senzor, acum este undeva aici în partea de sus, nici nu se observă. Este foarte bine ascunsă. Ce nu îmi place, în schimb, este această curbură a ecranului care are un unghi foarte mare. Spre o deosebire de 6-le normal, care arată mai
decent, aș putea spune. Aici, când mă uit pe ecranul ăsta, văd foarte multe curbe, și anume cele de la colțuri plus curbura de la teardrop. Dar, per total, dacă mă întreb pe mine, ambele arată bine. Îmi place și acesta, îmi place și cel vechi. Însă nu pot să spun care este preferatul meu, pentru că sunt două elemente de design total diferite. Acestea fiind spuse, haideți să mergem și la sistemul de operare. Mergem în Settings, About Phone. Desigur, avem un 845 ca procesor de la Snapdragon, bineînțeles. 6 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare. Camerele sunt de 16 plus 20 de megapixeli, adică nu sunt un mare upgrade, dar vorbim despre acestea puțin mai târziu. Telefonul vine din fabrică cu Android 9, versiunea de Oxygen OS este 9.0.7 și, bineînțeles, multe alte detalii care nu ne interesează în momentul acesta. În ceea ce privește interfața, probabil dacă ați mai folosit un OnePlus, sunteți obișnuiți deja cu ea, și anume, în momentul în care schimbi volumul, panoul acesta este vertical, nu mai este orizontal în partea de sus, și asta deoarece este o modificare care a apărut la Android Pie. De asemenea, în partea din stânga avem un fel de feed pe care îl putem personaliza cu widgeturi. De asemenea, avem implementată și navigarea prin gesturi. În rest, aplicațiile sunt aceleași. Am instalat, bineînțeles, PUBG. Haideți să ne uităm și în testele sintetice. Am aici AnTuTu Benchmark. 297.000, 30 de puncte în AnTuTu. Și în Geekbench, imediat ce îl găsesc, 2409 puncte în single core și 8972 de puncte în multicore. Având în vedere că avem de-a face cu un Snapdragon 845 pe 6T, desigur și pe 6-le normal avem tot 845. Așadar, am făcut teste sintetice pe ambele telefoane. Pe 6 am scos 2371 de puncte în single core și 8809 puncte în multicore. Practic nu este o diferență extraordinar de mare și cu siguranță nu o vei simți când te joci sau când vei folosi acest telefon. Dacă tot le am pe amândouă în mână, haideți să oprim ecranul și să vedeți diferențele majore. Și anume, nu mai am grila difuzorului, lacrimă, hashtag lacrimă. Nu știu exact dacă se vede pe cameră, dar acesta este mai subțire decât 6T. În partea de sus nu avem absolut nimic diferit, nici pe spate, mai puțin lipsa senzorului și faptul că este un magnet de amprente și este sticlă, așadar nu scăpa pe jos. Pe laterale nu avem nicio diferență, doar pe față avem un senzor sub ecran, care este destul de rapid, însă eu personal nu sunt mare fan. În continuare îmi vine să pun mâna aici sau aici ca să deblochez telefonul. Înainte de a ne uita și la aplicația de cameră, hai să vorbim puțin despre hardware. Și anume, acesta nu s-a schimbat absolut deloc față de 6-le normal. Și anume, 16 megapixel f1.7 camera principală și 20 de megapixel f1.7 camera secundară. De asemenea, nu am văzut să apară undeva că ar fi o cameră telefoto, însă, în momentul în care deschid camera și apăs pe acest buton, mi-apare 2x. În cazul în care lentila nu este tele și este doar un zoom digital, înseamnă că softul face treabă atât de bună încât mă păcălește cu un nivel de detaliu foarte mare. Aici mai avem un buton pentru Google Lens, acea aplicație care este echivalentă și cu Bixby. Practic îndrepți camera către un produs și îți spune cu un motor cu inteligență artificială la ce te uiți. Celelalte moduri sunt video, foto normal auto, portret, night, panoramă, slow motion și dacă intrăm aici în settings, nu văd absolut nicăieri unde poți să selectezi dimensiunea maximă a fotografiei sau rezoluția video cu care vrei să filmezi. Sunt niște setări foarte simple și, mai bine spus, cele pentru locație, shutter sound, smile capture și portret save normal photo. Este foarte simplistă, în schimb calitatea îmi place foarte mult. Mari diferențe între acestea și 6 normal nu sunt. Totuși, am observat că în cazul în care fotografiezi în lumină artificială mai slabă, cadrele nu sunt granulate, iar detaliul este păstrat destul de mult.
Probabil acesta este rezultatul unei optimizări software, deoarece am observat că și pe 6-le normal, în urma actualizării, rezultatele sunt aceleași. Desigur, trebuie să te uiți foarte atent ca să vezi diferențele și să poți să le compari. Bun, am pornit și jocul nostru preferat, PUBG. Jocul se mișcă foarte fluid, nu are absolut nicio problemă, experiența de gameplay este neîntreruptă și este exact ceea ce m-am așteptat de la un Snapdragon 845. În afară de faptul că nu am absolut nicio armă în momentul acesta și a trebuit să-l omor pe acesta cu un pistol după ce am alergat pe hartă, ei bine, nu pot să spun că sunt nemulțumit de experiența de gameplay. Singurul lucru care nu-mi place este faptul că aceste colțuri au un unghi prea mare și câteodată taie din elementele de pe ecran. Să vedem cum ar fi aici butonul de X. Există alte aplicații care au butoane foarte în margine sau au acțiune foarte în margine și e posibil să fie acoperit. Însă nu este nimic grav, nu mă deranjează acest lucru, era doar o observație. În ceea ce privește gamingul, telefonul se încinge un pic de tot aici în zona camerei, probabil și acolo este procesorul, însă nu este nimic agravant sau nimic de luat în considerare. Nu se încinge foarte tare, merge cât se poate de fluid. Bineînțeles și asfalt nou se mișcă foarte fluid, foarte bine. Nu sacadează absolut deloc și temperatura rămâne constantă. Adică nu se încinge ca în cazul altor telefoane peste măsură și să nu mai poți să-l ții în mână. În schimb, este un telefon interesant. Vom vedea dacă merită să faci upgrade sau nu merită să faci upgrade în ceea ce privește modelul acesta, care da, este foarte performant, este foarte arătos și, da, cum am mai spus, este un magnet de amprente, dar în ceea ce privește gaming-ul și performanța, ei bine, nu am absolut nimic de comentat, este de top, orice aplicație rulează fluid, nu sacadează, nu se blochează și pe partea aceasta eu sunt foarte mulțumit, foarte încântat, nu am nimic de rău de comentat. În concluzie, OnePlus 6, sau mai bine spus OnePlus 6T, este un telefon demn de rangul flagship. Însă, tind să cred că această companie s-a depărtat puțin de scopul și filozofia inițială, adică un telefon care să fie flagship killer cu performanțe de top la un preț destul de accesibil. Totuși, acum acest telefon se învârte în jurul prețului de 2700 de lei, adică prețul la care ai putea să găsești pe piață un Samsung S9 Plus. Cu toate acestea, este un dispozitiv frumos construit, cu atenție la detalii, însă, din punctul meu de vedere, dacă ai în posesie un 6 normal, eu nu văd motivul pentru care ai face upgrade. De asemenea, mari diferențe și între 5T și 6T nu există la capitolul fotografie. După cum am spus și mai devreme, software-ul devine din ce în ce mai bun în optimizarea hardware-ului, așadar calitatea se poate asemăna. Chiar dacă acesta are un adaptor de la USB Tip-C la jack, este un cablu în plus pe care trebuie să-l carci după tine și, mai bine spus, nu poți să testezi perechi de căști în cazul în care nu ai adaptorul la tine. Din punctul meu de vedere, mai precis, o persoană care ascultă muzică non-stop la telefon aproape, jack-ul pentru mine este o prioritate. Dacă și pentru tine este o prioritate, atunci îți recomand să cumperi 6-le normal. În cazul în care pentru tine contează performanța și ai vrea acele câteva mii de puncte în plus în testele sintetice, totuși ai putea să mergi cu acest 6T. De asemenea, este un telefon, după cum am spus și la începutul videoclipului, ceva mai sexy decât 6-le normal. Să nu uităm de senzorul de amprentă de sub ecran. Este ceva inovativ, ceva nou, mai bine spus, este un moft. Desigur, un senzor biometric este mult mai sigur decât un senzor de sub ecran, însă, să fim serioși, cât de des îți pierzi telefonul, cât de des ți se întâmplă să ți-l fure, atâta timp cât îl ții în buzunar și ai grijă de el. Așadar, trag linie și spun aici că aceste două telefoane, chiar dacă sunt apărute în același an, ei bine, sunt puțin diferite, de la construcție, la senzorul de amprentă și, bineînțeles, la implementarea notch-ului. Mergem mai departe către alternative, unde, sincer să fiu, nu știu exact ce să-ți spun. De ce nu știu ce să spun? Ei bine, pe piață există o multitudine de telefoane mobile care sunt în competiție cu acest dispozitiv. Unele oferă ceva în plus, dar renunță la altceva și așa mai departe. Ca o alternativă, ai putea să alegi orice alt flagship în funcție de preferințele tale. Și anume, dacă vrei muzică și vrei un jack și vrei calitate audio,
e bine, mergi către un telefon care are în continuare mufă jack. Ca o notă de final, se zvonește pe internet că OnePlus ar fi prima companie care ar lansa pe piață un telefon cu Snapdragon 855. Chiar dacă și Samsung S10 este în competiție strânsă în crearea unui telefon cu acest procesor, va trebui să așteptăm până anul următor pentru a vedea acest lucru. Acestea fiind spuse, eu am fost Dragoș, iar până data viitoare nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate. De asemenea, lasă-mi părerea ta despre acest telefon în secțiunea de comentarii de mai jos. Salut!